Salutare tuturor și bine v-a regăsit! Suntem la Tromsø după cercul polar arctic. Tocmai ce ne-am cazat. După aceea o să vă arăt și cazarea unde stăm. Este o destinație de vis. Tocmai ce am ieșit să facem o plimbare pe aici, pe aceste străduțe foarte frumoase, căsuțe de lemn decorate de Crăciun. Uitați și voi ce frumos arată. Da, nu știu pe unde mergem, dar mergem. Da, hai să o luăm în sus. Uitați, a fost foarte multă zăpadă aici. Ei bine, este aproape ora 10 dimineața. Iar cam așa arată păstrăduțe aici. Suntem în mijlocul fenomenului chemat noaptea polară. Asta înseamnă că nu vedem soarele pe timpul zilei. Și la polul opus avem soarele nu apune din mai până în septembrie. O să rămână puțină lumină oricum pe timpul zilei. Da, pe timpul zilei nu o să fie chiar beznă, dar puține lumină o să fie. Dar nu vom vedea soarele. Este ceva straniu care nu am mai întâlnit până acum, bineînțeles. Da, practic nu vezi soarele. Da, practic nu vezi soarele absolut deloc. Da. Orașul Tromsø împreună cu Murmansk și Norilsk sunt cele mai mari orașe dincolo de cercul polar arctic. Tromsø are o populație undeva la 60-70 de mii de locuitori. Iar acum ne îndreptăm spre orașul propriu zis, deoarece acesta este un cartier din Tromsø, Tromsdalen. Dar este un cartier, după mine, care merită văzut, deoarece sunt aceste case de lemn incredibile și cu decorațiunile acestea de Crăciun le fac foarte frumoase. Din Norvegia. Așa, da. Și atraversăm puțin acest cartier și o să trecem podul care desparte acest cartier de orașul Tromsø propriu zis. Aproape orice căsuță am observat că are în geama acea stea foarte frumoasă. Da, și în partea asta la fel. Sunt toate decorate. Sunt toate decorate. Într-adevăr, este o destinație de poveste, destinație de vis. Uitați și voi cum arată pe stradă. La ora 10 dimineața este Crăciun. Uitați și cum arată străduța aceasta. Îmi vine să filmez la orice unghi care îl văd. Este de vis. Da. Deci dincolo de acel râu care poate îl vedeți în față avem Tromsø, orașul propriu zis. Nu am specificat că Tromsø este în Norvegia. Iar acest loc este locul perfect ca să vezi aurora boreală. Am văzut și noi ieri seară. Pe casă scrie God Jul, care înseamnă Crăciun fericit. Sunt căsuțe foarte frumoase, îmi vine să le filmezi una câte una. Toată frumusețea asta e greu de comparat cu ceva, frate. Tromsø. Uitați căsuțele poștale.
Ei bine, în fața noastră avem podul, iar aici avem simbolul lui Tromsø, catedrala din Tromsø, care este considerată catedrala arctică. Uitați cât de frumos arată. Iar dincolo de cel pod avem orașul propriu zis, Tromsø. Am ajuns și în partea orașului. Acesta este un panou pentru biciclete. Azi 0, luna asta 80 și în 2024 cred 1537. Nu știu cum le monitorizează să treacă pe aici. În fine, să vă arăt și cum arată Tromsø, orașul propriu zis. Păcat că a scăzut puțin temperatura și pe jos nu este chiar foarte ok. Dar ne adaptăm, nu e o problemă asta. Începe să se lumineze puțin, dar încă este aproape beznă. Am ajuns și pe această străduță. Priviți ce căsuțe de lemn. Și luminile, parcă dă o atmosferă unică. Stegulețul Norvegiei, acolo sus. Uitați cât de mică este această căsuță. Ce frumoasă este! Uitați și în partea asta. Avem un trotuar care are încălzire. Sunt chiar foarte avansați din toate punctele de vedere. Nu am ce să reproșez absolut nimic. Parcă ești în altă lume. În față avem catedrala care am văzut-o înainte. Iar dincolo este cartierul unde practic suntem cazați. Mamă, ce era să cad. Dar este o problemă cu mersul pe jos pentru că temperatura a scăzut și se creează polei. Este foarte mult vânt, zilele acestea din păcate o să avem foarte mult vânt, dar o să vedem. Uitați ce frumos se vede. Aici avem statuia lui Roald Amundsen, care a fost un mare explorator al pământurilor acestea polare de aici. Iar în partea aceasta avem Muzeul Polar, care nu trebuie ratat dacă sunteți aici în Tromsø. De aici pleacă croazierele pentru a vedea aurora boreală. Iar acesta este un centru, un spital, cum ar veni, un centru de sănătate pentru refugiați. Trebuie să știți că Tromsø este un oraș foarte multietnic. Ieri seară ne-a dus la cazare un băiat din Somalia. Steaua de Crăciun. Priviți cum arată acest magazin de suveniruri.
Mi se pare incredibil pentru că suntem dincolo de cercul polar arctic, dar plouă. Am prins o vreme neașteptată. Hai să vedem puțin și ce produse au. 卖衣服，哦，弄衣服啊，这尾巴啊，顶住。哇，很大衣哦。啊，啊，走了了，很大雨，大雨。 Steagul Sami. Da, acesta este steagul Sami, populația indigenă de aici. Aceasta este o păpușă Sami, iar acestea sunt locurile în care stăteau ei. Alt magazin de suveniruri. Iar acum suntem pe străduța principală din centrul orașul Tromsø. Aici avem o placă care... Eroi. Eroii din al doilea război mondial. Eroi Sami norvegieni. Aici avem catedrala principală din oraș. Ei bine, în dreapta avem steagul Sami, care este populația indigenă care a trăit și încă trăiește aici în unele zone. Minunat! Încet, încet ne îndreptăm spre cazare. Ah, c'est ça. Moi, je croyais que tu parlais de ça. Uitați ce bar Non, ça, c'est le bar. avem aici. Ah, moi, je veux. Ouais, bah. Ei bine, aici poți să guști un hot dog tipic de Rena. O să-l încercăm și noi, cred, mâine. Acum se pare că este închis. Priviți și voi cum arată ora 11:30. Dar suntem în noaptea polară. Este o chestie obișnuită dacă stai aici. Aici avem acest mural. Acesta este un explorator din aceste zone. Ne-am întors în cartierul unde stăm. Am luat autobuzul câteva stații. Aceasta este catedrala arctică. Și ne îndreptăm spre cazare. E foarte alunecos pe jos. Haide că aici e și coborâre. Foarte nasol. Să vă zic și programul nostru. Deci acum ne îndreptăm spre cazare. O să luăm prânzul, iar după aceea ne îndreptăm la aeroport, deoarece am închiriat o mașină pentru 3 zile
Iar în seara aceasta o să plecăm în căutarea aurorei boreale. Sper să fim norocoși. Am ajuns aproape la cazare. Uitați cum este Tromsø înconjurat de munți. Acolo sus este telecabina. Aici este cazarea noastră. Să vă arăt și cazarea noastră. Aici avem baia. Aceasta este sufrageria. Proprietarul este din Yemen. Cum vă ziceam, Tromsø este foarte multicultural. Aici mai stau niște turiști veniți din China. Iar aici stăm noi. Aceasta este masa noastră de Crăciun. Am cumpărat niște mezeluri. Avem și ședințele la cuptor. Ne-am organizat înainte, deoarece toate supermarketurile erau închise. Da, și restaurantele sunt închise. Da, sunt și restaurantele închise și nu prea avem ce să facem. McDonald's nu mănânc sigur. Da, gata. Burger King la fel. Ia uitați aici Mâncăm ce mai frumos arată. Da. Și un culiță, De toate. niște... Hai să avem poftă. Hai, poftă bună. poftă bună la toți. Hai. Ora 3 după masă. Suntem în stația de autobuz care ne va duce la aeroport. Dă-mă fata lui. Da, trebuie să sărim pe locuri, mă. Da, mă. Aceasta este mașina noastră pentru următoarele 2 zile și jumătate. Aici, Norvegia. Și ne pregătim să mergem în căutarea aurorei boreale. Nu o să fie ușor, deoarece este foarte mult vânt și este și cerul înnorat. Dar o să încercăm, fără discuții. Vreau să vă arăt cum arată anvelopele de aici, de la mașini. Uitați și voi. Așa ține o zăpadă. La aderență ajută foarte mult. Hai, ne plecăm la drum, gata. Tocmai ce am ieșit din Tromsø. Am decis să mergem la Somarøy. Este o insulă foarte frumoasă. Mai avem 45 de minute. Vremea nu e tocmai bună, este foarte mult vânt. Și este și înnorat. Dar sper să se schimbe puțin. Da, mașina merge bine. Totul ok până acum.